De 20 de ani Dumnezeu m-a chemat să vestesc Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos celor care sunt după gratii. Am fost odinioară sportiv de performanță, băteam la porțile consacrării în boxul amator din România. M-am întâlnit cu această binecuvântată carte, o carte foarte disprețuită, dar cea mai importantă carte de pe pământ. Cine ești, de unde vii și încotro mergi. Eu m-am eliberat din pușcărie în 2011, am venit în România. Cei care ies din detenție, a căror viață, desigur, a fost schimbată de Dumnezeu, sunt greu acceptați. Și atunci m-am gândit și am început să mă gândesc la o posibilitate de a ajuta pe oamenii aceștia să se reintegreze în societate. Dragii mei, vă spun tuturor un bun găsit pe canalul acesta de YouTube. Trebuie să vă rog frumos să aveți îngăduință cu mine încă de la început. Nu sunt un profesionist în astfel de realizări, într-un astfel de podcast, dar ceea ce pot să vă asigur este că o facem din inimă și o facem din inimă pentru dumneavoastră. Ne-am gândit împreună cu alți frați iubiți să începem un ciclu de înregistrări, de emisiuni, dacă se poate spune, în care să prezentăm lucrarea aceasta din închisori, să vă prezentăm despre ceea ce Dumnezeu m-a chemat să fac de 20 de ani, mai bine de 20 de ani, dar exceptând cei 2 ani în care nu am putut să intru în penitenciarele din România datorită condițiilor care erau la vremea respectivă, între anii 2020 și 2022. De 20 de ani Dumnezeu m-a chemat să vestesc Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos celor care sunt după gratii. De unde chemarea aceasta? Desigur, din partea lui Dumnezeu, de la Dumnezeu vine chemarea aceasta, dar de unde vine ea? Vine dintr-o inimă care a fost schimbată într-un penitenciar. Cei mai mulți dintre dumneavoastră mă cunoașteți, numele meu este Vasile Tofan, sunt din Galați și am fost odinioară sportiv de performanță. Băteam la porțile consacrării în boxul amator din România. O întâmplare pe atunci nefericită, dar spun eu astăzi fericită, m-a dus într-un penitenciar. În anul 1993 ajungeam într-un penitenciar din Germania, acolo unde m-am întâlnit cu această binecuvântată carte. O carte foarte disprețuită, dar cea mai importantă carte de pe pământ este Biblia, Cuvântul lui Dumnezeu. Am citit-o, Dumnezeu în bunătatea Lui m-a ajutat să o înțeleg, trimițând în locul acela un om, un slujitor al Lui, care m-a ajutat să înțeleg, sau mai bine spus, care m-a ajutat să găsesc răspuns la 3 întrebări, răspuns pe care îl dă Biblia, Cuvântul lui Dumnezeu. Cine ești? De unde vii și încotro mergi. În acel loc, departe de țară, într-un penitenciar din Germania, am fost născut din nou de Duhul lui Dumnezeu prin această carte deosebită și, dragii mei, am petrecut 2 ani și o lună în penitenciarul, de fapt în 2 penitenciare din Germania, după care m-am întors acasă la Galați. Fiind sportiv de performanță, am lucrat în Ministerul de Interne, am fost o scurtă perioadă în curtea lui Dinamo, am fost angajat în Ministerul de Interne și acum întrebarea mea, întorcându-mă acasă, a fost ce voi face? Pentru că în Ministerul de Interne nu mă mai puteam întoarce și nici în ring n-am putut să mă mai întorc, datorită vieții schimbate pe care am avut-o. Îmi vine să zâmbesc pentru că am întâlnit foarte mulți credincioși care au întrebat, dar ce e păcat să boxezi? Adică care este păcatul la un sportiv de performanță, un boxer de performanță? Dragii mei, când spui box, spui violență, spui răutate, spui duritate, spui tot ceea ce este mai rău. Când spui Dumnezeu, spui dragoste, bucurie, pace, îndelungă răbdare, facere de bine, credincioșie, blândețe, bunătate, înfrânarea poftelor. Deci sunt 2 linii paralele. Așa că l-am întrebat pe Dumnezeu, Doamne, ce să fac? Și de ce să mă apuc? Desigur, am lucrat o vreme
la o firmă care transporta uleiuri pentru mașini, după aceea într-un alt loc, dar simțeam în inima mea o chemare deosebită de a merge în penitenciarele din România și de a le spune celor din spatele gratiilor despre modul în care Dumnezeu mi-a schimbat viața. Asta s-a întâmplat în anul 2000, când alături de o fundație de la Constanța, Stânca Veacurilor, am mers câțiva ani buni și am vestit Evanghelia, după care în anul 2011 cred din toată inima că Dumnezeu m-a călăuzit să înființez asociația Urim și Tumim. Urim și Tumim, care înseamnă în limba română lumină și desăvârșire. Sunt cele două pietre care erau pe pieptarul preoților din Vechiul Testament, acolo unde Dumnezeu li se descoperea. Așa m-a călăuzit Dumnezeu să pun numele acestei asociații și prin această asociație mergem în penitenciarele din România și vestim Evanghelia Domnului Iisus Hristos. Dar, la un moment dat, am realizat că oamenii care sunt dincolo de gratii, atunci când părăsesc instituția, se confruntă cu o nevoie extraordinară. Și nevoia aceasta este nevoia de acceptare. Societatea, după cum mă gândesc că majoritatea dintre dumneavoastră știți, greu acceptă un om care are un cazier și un cazier poate stufos. De multe ori, și nu spun cu răutate, nu spun să arăt cu degetul spre cineva, dar de multe ori am observat că în biserică persoanele respective care ies din detenție la fel sunt greu acceptate. Ne aducem aminte de Apostolul Pavel, care a făcut multe rele și ucenicii greu l-au acceptat. Au spus, nu putem să credem că omul ăsta e un om schimbat, omora oameni și așa mai departe. La fel, am spus, nu condamnăm, nu judecăm pe nimeni, dar la fel se întâmplă și în zilele noastre când cei care ies din detenție, a căror viață, desigur, a fost schimbată de Dumnezeu, sunt greu acceptați. Și atunci m-am gândit și am început să mă gândesc la o posibilitate de a ajuta pe oamenii aceștia să se reintegreze în societate. De-a lungul anilor am întâlnit oameni deosebiți și nu mai știu eu exact anul, n-am o memorie a datelor, dar cred că era anul 2018, 2019, dacă nu, dar cred că 2018, când am cunoscut un frate, un bărbat, un suflet deosebit. L-am cunoscut la Suceava și mare mi-a fost mirarea și încântarea, pot să spun, că viața lui a fost schimbată tot într-un penitenciar, nu din Germania, ci din Statele Unite. Este vorba despre Daniel Grădinariu, a cărui viață a transformat-o Dumnezeu într-un penitenciar din Statele Unite. După întâlnirea noastră, alipirea n-a făcut-o decât Duhul lui Dumnezeu, pentru că Duhul lui Dumnezeu unește, Duhul lui Dumnezeu nu dezbină niciodată și nu separă niciodată, ci, desigur, mă refer la cei a căror inimă bate pentru Dumnezeu, ci îi unește. Și am simțit cum Dumnezeu ne-a apropiat și împreună am început să mergem să vestim Evanghelia în penitenciarele din România. Daniel cu un dar deosebit de a cânta, dar nu numai asta, el și mărturisește într-un mod deosebit Evanghelia pe Domnul Iisus Hristos și împreună cu el am cunoscut și fundația In God's Hands. In God Hand. Nu știu dacă pronunț eu atât de bine, dar el o să pronunțe mai bine, că vorbește mai bine ca mine limba engleză. Oricum, în traducere românească, în mâna lui Dumnezeu, dacă nu mă înșel, și cred că așa este. Și, dragii mei, am hotărât și cu un alt frate drag, fratele Petrică, să putem să venim în sprijinul acestor oameni și pentru început ne-am gândit să începem un ciclu de emisiuni în care vom prezenta mărturii, vom prezenta felul în care Dumnezeu ne folosește acolo în acele locuri. Vă vom spune ce se întâmplă în spatele gratilor. La un moment dat vom invita aici la microfonul acestei emisiuni, dacă mi este îngăduit să o numesc așa, oamenii a căror viața a fost schimbată de Dumnezeu. Ca dumneavoastră să vă uitați, să lăudați pe Dumnezeu, să vă rugați pentru noi și să ne sprijiniți
cu tot ceea ce Dumnezeu vă pune pe inimă și la un moment dat chiar noi o să vă spunem cu ceea ce puteți să ne sprijiniți. Vreau să-l salut pe Daniel, să vă spunem că este prima emisiune pe care o facem. Nu suntem, repet, nu suntem profesioniști, nu am fost pregătiți de acest podcast, dar am îndrăznit, ca așa ne-a spus Domnul, să îndrăznim și, dragii mei, sunt sigur că ne veți accepta așa cum va ieși. Daniel, Dumnezeu să te binecuvinteze, mă bucur tare mult pentru acest start, pentru acest început. Sper că ne vom perfecționa pe măsură ce vom înainta în realizarea acestor emisiuni și în așa fel încât, desigur, dragii mei, nu dorim să ieșim noi în evidență, nu dorim să înălțăm numele vreunui om sau să înălțăm pe vreun om, ci din toate vrem ca să se vadă bunătatea lui Dumnezeu, dragostea lui Dumnezeu, să se vadă mila lui Dumnezeu, să se vadă îndelunga lui răbdare, să se vadă slava și frumusețea lui Dumnezeu. Aceasta ne dorim și dorim atât de mult totodată ca prin aceste emisiuni pe care le realizăm, dumneavoastră să fiți binecuvântați și, desigur, poate o să facem într-un fel să putem să răspundem și la întrebări. Poate cineva are întrebări și pe pagina de YouTube veți putea să adresați întrebările acestea. În măsura în care ne pricepem, vă vom răspunde la ele. Poate ne veți ajuta să și facem emisiuni și să fie totul bine. Da. Daniel, câteva cuvinte despre tine, dacă îți mai aduce aminte cum ne-am cunoscut. Da, slăvit să fie Domnul. Eu m-am eliberat din pușcărie în 2011, am venit în România, având pe fratele meu aici, am început să merg în lucrare, pe la rugăciuni, pe la cercuri de rugăciune, pe la biserici, dar o dorință mie tot îmi spunea că nu-i destul, trebuie să fac mai mult. Și într-o zi Dumnezeu a pus pe un frate și mi-a zis, sună pe fratele Vasile Tofan, pentru că dorința care o ai tu, doar el te poate ajuta. El face lucrarea asta de 18 ani atunci avea, sau poate mai puțin, și o zis, dar el sigur te va ajuta să cauți ce vrei tu. Să găsești. Să găsesc ce vreau eu. Și l-am sunat pe fratele Vasile și mi-a spus, frate, cu mare drag, uite, dacă vrei, și am început să mergem. Cred că dacă nu mă știu prea, a fost la Galați. La Galați. M-a invitat la Galați, am venit. Cu ajutorul Domnului avem și un fratele cu noi, fratele Flavius Niculcea, care cântă la acordeon. Avem mai mulți frați care ne ajută cu cântarea. Eu nu sunt vorbitor, nu sunt predicator, laud pe Dumnezeu prin cântare. Măcar că ești. Dar Domnul mi-a vorbit de mai multe ori să-L mărturisesc ca Domn și Mântuitor. Și dorința aceasta a fost pentru mine o bucurie că am putut să fac lucrarea aceasta și pentru că eu înțeleg pe oameni de pușcărie, am stat 10 ani închis și înțeleg pe oamenii de acolo. Fratele Vasile înțelege și oamenii când mergem acolo vede sinceritatea, vede că nu suntem făcătură, suntem originali și simțim cu ei. Și mă bucur că putem face lucrarea aceasta. Eu, următorul episod, cred că va fi cu mărturia mea, o să fiu mai detaliat. Sigur. Dar e un început. Dumnezeu dă putere și un început slab, Dumnezeu va da biruință. Absolut, și Dumnezeu nu disprețuiește începuturile slabe. Exact. Da, dragii mei, asta dorim să vă prezentăm. Să știți că eu sunt uimit și pentru Daniel și pentru mine. Stau uneori și mă gândesc, Doamne, cum de putem să mergem de atâția ani la oamenii aceștia care sunt acolo și sunt de toate categoriile, da? Au făcut fel și fel de fapte. Dar ceea ce este uimitor și pentru asta mă închin înaintea lui Dumnezeu și îl slăvesc pe Dumnezeu, că a turnat dragoste în inima noastră. A turnat acea dragoste, să știți că îi înțelegem pe oamenii de acolo, nu-i judecăm. Dacă Dumnezeu n-avea milă de noi, cu siguranță poate că eram mai răi ca unii de acolo, da. Și poate că ajungeam de mai multe ori în penitenciare. Dragii mei, noi credem cu tărie că cel ce poate schimba viața unui om, indiferent cât de rău este, indiferent cât de jos a ajuns, este numai Dumnezeu prin această carte care este Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos, ce are puterea să mântuiască. Vă binecuvântăm în numele Domnului. Vă rugăm să rămâneți aproape de noi, să ne susțineți în rugăciune, să ne susțineți, să vă rugați pentru noi, pentru că sunt convins. Eu am avut o emisiune la Galați
Am avut cineva la un post laic, mi-a dat 50 de minute, am intitulat emisiunea Fiți oameni, nu știu, cred că mai este pe internet, dar în emisiunea aceea m-am bucurat că pot să predic Evanghelia semenilor mei. Și, dragii mei, prin această emisiune, prin ceea ce vom realiza, ne dorim din toată inima ca Dumnezeu să mântuiască, Dumnezeu Amin. Să ridice, Dumnezeu să dea răspunsuri la întrebările care poate le aveți. Dar cel mai important lucru este ca Dumnezeu să nască suflete din nou. Aceasta este cea mai mare minune pe care Dumnezeu, prin Domnul nostru Iisus Hristos, a venit să o facă. Îi mulțumesc din toată inima lui Dumnezeu pentru că într-un timp scurt s-a realizat studioul acesta. Suntem recunoscători Domnului și fratelui nostru Petrică, care a pus serios umărul. Cred că e bine să-i spunem și numele celălalt, Petrică și... Grădinaru. Așa, Petrică Grădinaru, nepotul fratelui Daniel, s-a ocupat serios ca această cameră să devină un studio, toată aparatura care este, îi mulțumim mult lui Dumnezeu și fratelui și tuturor celor care au dat acolo o mână de ajutor și, dragii mei, vă dorim din suflet binecuvântarea lui Dumnezeu și vă rugăm să rămâneți aproape de noi. Pe data viitoare, cu binecuvântarea lui Dumnezeu. Amin.